Salutare, fraților, bine v-am găsit la un nou episod, eu sunt Ardi Ambo București și astăzi vin cu o nouă știre. Mircea Renic a adus la Dinamo un jucător care în 2013 a costat 1 milion de euro. Este vorba de Nabil Jadi, care s-a finalizat transferul lui Nabil Jadi. Mai trebuie să mai primească decât o foaie de la cei de la Anderlecht pentru a putea semna cu Dinamo. Un jucător care în urmă cu 5 ani costa 1 milion de euro. Îl cumpăra cei de la Udinese cu 1 milion de euro. Chiar dacă Dinamo a pierdut cu FC Botoșan și a pierdut lupta pentru play-off, Mircea Renic mai face transferul și cum spune aici, Nabil Jadi a semnat cu Dinamo pe 2 ani și jumătate pe un salariu de 2000 de euro care va crește până la 3500. A semnat pentru că știe din Belgia ce pot eu să fac pentru jucători, a declarat Mircea Renic. Este fratele mai mic al lui Redea Jadi, toți știm, deci este bine un jucător care în urmă cu 5 ani valora 1 milion de euro să vină acolo la Dinamo pe un salariu de 2000 de euro cu creștere la 3500 de euro. Eu zic că e un profit imens pentru cei de la Dinamo. Îl așteptăm să vedem cum va juca, dacă el va debuta cu Concordia sau cu Dunărea. Cu Dunărea sau cu Concordia, scuzați-mă. Deci, să-l vedem la lucru. Eu zic, un jucător tânăr de mare potențial, dacă a fost la Anderlecht și lua și de Udinese, eu zic că e un jucător bun. Acum rămâne de văzut. Scrieți-vă și voi părerea în comentarii dacă credeți că e bun acest jucător sau nu. Și așteptăm să vină și un fundaș dreapta în următoarele zile. Nu se știe cine este momentan. Mircea Renic se gândește la un jucător. Acum rămâne de văzut. O să vă țin la curent cu transferul fundașului dreapta când va apărea știre. Deci cam atât a fost cu episodul de azi. Nu uitați să lăsați un like și un subscribe. Eu am fost doar Dinamo București și ne revedem data viitoare cu un nou episod. Pa, pa. Hai, Dinamo!